Hei, nu v-am văzut acolo. Tot așa, dacă v-am găsit, o să vă cânt o muzică. Sunt cu fața spre ușă și cu ochii spre ea. Zic adio, ea zice, te rog nu pleca. Fac un pas, mi se aruncă genunchii ei goi. Am văzut-o cu el și nu pot da înapoi. O mașină parcată pe dos, hainele aruncate pe jos. Deschid ușa destul de ușor, auzi zgomote din dormitor. Face bip, telefonul închis îl ținea. Ei se iubeau sus în camera mea, pe patul meu și pe muzica mea. Mi-aș fi vândut și sufletul pentru o femeie cum ești tu, dar în lipsa mea tu mi l-ai amanetat deja. Mi-aș fi vândut și sufletul pentru o femeie cum ești tu, dar în lipsa mea tu mi l-ai amanetat deja. Cam acesta a fost cântecul, ne vedem data viitoare. Pa, pa! Eu am fost Izabela și voi abonați-vă dacă nu v-ați abonat și dați like și comentariu, m-am supărat pe voi. Da. Și nu vă dau like la comentariu. Pa, pa! Cam acesta a fost videoclipul ăsta, ne vedem data viitoare. Pa, pa!